Societatea de Antreprenoriat este un proiect pe care Universitatea și l-a asumat cu ambiție. Proiectul nostru s-a derulat pe câteva etape. Prima etapă a fost una deosebit de agreabilă, pentru că a fost o tabără pe care am organizat-o la Predeal. Și am organizat-o la Predeal împreună cu studenții, participanți și cu trainerii, cei care i-au antrenat acolo în câteva ore pe zi, pentru a învăța ce înseamnă să scrii proiecte, ce înseamnă să pui în aplicare proiecte, ce înseamnă să reușești să dovedești sustenabilitatea unui proiect și așa mai departe. La Doto TV, președintele Senatului UMC a vorbit și despre Ziua Carierei Albastre, eveniment aflat la a cincea ediție, o dezbatere anuală ce își propune să crească gradul de cunoaștere asupra posibilităților de angajare în domeniul transportului maritim și în sectoarele conexe, turismul de croazieră, acvacultura marină și industria offshore de petrol și gaze. Cariere Albastre este un proiect care e parte componentă a unei inițiative care la universitate durează aproximativ o lună. Este vorba de un târg de joburi cu consiliere profesională, etc. Însă, această ușă spre carierele albastre înseamnă odată o ușă spre mare, că noi toți asociem albastru cu marea, dar uneori nu e adevărat. Cu acest proiect, noi am pus în legătură studenții din anii 3-4 și câțiva din anul 2 care au dorit să participe la acest proiect cu principalii angajatori sau reprezentanții ai angajatorilor. În momentul în care discutăm de reprezentanții ai angajatorilor, discutăm de firme de crewing, pentru că România nu are firma armatoare. Cu firmele astea de crewing care expun care sunt viziunile armatorului pe care îl reprezintă sau armatorilor pe care îi reprezintă într-un anumit moment. Foarte important și foarte interesant și pentru noi, pentru că aflăm dacă nu cumva sunt necesare modificări curriculare, dacă nu cumva trebuie introdus ceva și scos ceva din proiectul pe care îl avem. Anul acesta, la Ziua Carierei Albastre, au participat peste 250 de profesori, angajatori și cursanți.